11 metri pentru cei cu cernici. Iar pentru cei interesați care nu au văzut partida Barça-Real Madrid, nu știu ce a fost promovată intens invers, de andoaselea, Real Madrid-Barça, se pare că au mai mulți fani în presa sportivă de la noi, ciudat. Bine, au acum, au ținut cu toții câți fani avea Barcelona până acum, din acest moment toți s-au întors și țin cu Real Madrid. Pentru cei care n-au urmărit, recomandăm înregistrarea emisiunii de la Digi, în care s-a explicat după meci ce și cum. Iarăși ne-a făcut atenție Ilie Dumitre. Priviți-l cât de liber este. Iată-l aici cum s-a demarcat. Sunt doi fotbaliști care pot atinge balonul și alte considerații pe tema asta, dacă n-ar fi Ilie Dumitrescu. Da, Ilie Dumitrescu a confirmat faptul că mă îngrijorează asta, că deja toți barceloniștii țin cu Realul? Nu, asta e o constatare a mea, pentru că aseară am auzit urlete în bloc la golurile Realului, până acum auzeam la golurile Barsei, nu mai înțeleg nimic. Acum 2 ani, dacă se juca El Clasico, ăsta la golurile Realului nu mi-e una nici pisica vecinului. Așa e românul, se sucește repede. Dacă o să câștige Bayern anul ăsta Liga Campionilor, ceea ce e posibil, vor ține cu Bayern, mă gândesc, cine știe. Deși nu prea, pe român nu-i atrage fotbalul ăsta din Germania, Franța, Anglia. Ei sunt cu Italia, cu Spania, că îi simt așa, mai minoritari, mai de-ai noștri. În fine, nu e un păcat să ții cu Barcelona sau să ții cu Real, dar e un păcat să te muți de la una la cealaltă. N-am mai văzut nici în studio, mare dezamăgire, nici pe fața lui Niculescu. Parcă nici Dobre cu Socol nu mai țin cu Barça. Bine, Socol ține cu toate echipele, explicai tu ieri. Cel puțin așa comentează. Ba, mai nou comentează și meciurile Stelei exact cum le comentează pe ale spaniolilor. La fiecare ocazie a Stelei, ui! Așa zice. Ce ui, mă, lasă-ne cu interjecțiile astea. De unde ai scos ui? Ce, ai comentat numai campionatul Spaniei 30 de ani, ai uitat limba română. Ui! Mai bine bagă câte un mamă sau of, of, of când sunt adversari. Să nu fie ui-ul ăsta, să nu fie un fel de yes în franceză. În loc de yes-ul ăsta, pe care îl fac astăzi toți, indiferent ce se întâmplă, trebuie să strigă tu de satisfacție momentană. Poate până la urmă ăsta să fie. Eu nu l-am auzit pe nicăieri, măcar francezii nu strigă așa. Și eu tot trag tot cu yes ăsta. Da, și cu yes. Nu mai e la modă yes. Nu mai e. Nu, a fost vreme de 10-15 ani, nu mai e cu yes, pentru că nu mai sunt la modă nici sitcoamele americanești. Acolo, asta era replica de bază. Yes, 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 yes. Bun, ați înțeles probabil de la Ilie Dumitrescu ce s-a întâmplat. El explică, desface totul fază cu fază. Iată-l pe Xavi, iată-l pe Xavi cum se apropie de balon. Păi da, de cine să se apropie moșul, dacă nu de balon? Ar fi nefire să se apropie de gagicile din tribună, de una dintre ele. Omul se îndreaptă spre balon că știe că trebuie să-l lovească. Priviți la această fază cum sunt așezați în linie cei patru fundași. Așa s-a nimerit în momentul respectiv. Despre tactică, nimic. Despre cum a găsit Mourinho de când a ajuns la Real act de cojocul Barcelonei, pe singurul care i-a mai bătut din când în când, iarăși nu se scoate o vorbuliță. Avem niște analiști mult mai bine stămeme. Dacă ascultați comentariile de după meci, toate observațiile lui pot fi chiar interesante. Nu se amestecă în chestiuni de tactică, zice. Mie mi-a plăcut cu Ander Ramos seara asta, domne, n-a greșit niciun balon, e ok. Ilie Dumitrescu, nu înțeleg de ce trebuie să-l plătești, să-i dai bani. Ăsta este evident că nu înțelege sau nu vrea să ne spună. Or fi secretele meseriei asta, nu ne explică absolut nimic. Unde greșește un antrenor, ce lucruri bune face. Meme, o chiar observa seara, domne, poți să-l bați pe Mourinho când tu n-ai nici măcar n-ai antrenor. Unul ți-a plecat, ălaltul e la New York, la tratament, iar ăsta de acum e masierul. Și a mai spus o chestie, tot el, domne, în fotbalul actual, antrenorul secund nu mai poate deveni principal. L-a dat exemplu pe Chelieros, Carlos Queiroz, care a fost și unul dintre secunzii lui Ferguson. Nu poți, frate, s-au specializat, gata, diviziunea muncii s-a așezat bine în fotbalul vest-european. Nu mai poți, dacă ești Sălnar, n-ai să ajungi voi niciodată selecționez. Să ne ierte domnul Sălnar.
acest papă interimar al dinamoviștilor. Am observat astăzi, am văzut de fapt că au ținut cei de la Steaua o conferință de presă cam fără obiect, scandal legat de vânzarea biletelor. Întotdeauna va fi scandal, nu-i nevoie să vorbești despre asta. Primul că nouă ne lipsește infrastructura și deci exercițiul ăsta al vânzării biletelor. Fie la casă, fie online. Echipele românești nici măcar n-au stadioane, cu excepția celor de la CFR Cluj. În rest, sunt stadioanele primăriei. Da, știu, o să spuneți, mai sunt exemple și prin alte părți, primăria construiește. Ok, dar nu stadioanele lor. Echipele, cele trei mari echipe din București n-au stadioane, de pildă. Joacă toate pe Arena Națională atunci când au meciuri mai importante. Dar nu știu de unde să se priceapă la chestiunea asta. În afară de infrastructură, avem probleme cu Bișnița. Se face peste tot prin Europa Bișniță, dar la noi se face numai Bișniță. Geaba ne anunță reprezentanții clubului că nu poți cumpăra mai mult de 2 sau 4 bilete. Se duce minoritarul și ia 400, știți ce ușor? Cu șpăguță, imediat. Atunci, normal că ajung la prețuri inaccesibile pentru majoritatea suporterilor. N-au făcut nimic cluburile pentru asta, zicea meme, aici autoritățile ar trebui să intervină. Nu! Ar trebui să vândă autoritățile bilete în locul tău. Ăia intervin doar dacă îi sesizezi. Dom'le, a trecut unul din clanul Pătrunjelu, că Mararu ăia-s prin Moldova, și a luat 4.000 de bilete. Ia vedeți ce-i cu ăla. Treaba ta, e treaba ta cum vinzi biletele. Nu le poate vinde jandarmeria sau poliția în locul tău. Deci vina este a voastră. Așa cum spuneam, neavând exercițiul ăsta, ce să-i faci? Afară, echipele știu pe ce stadioane joacă, au continuitate în performanță. La United se știe, de pildă. Bă, cam în fiecare an jucăm în Champions League și se fac abonamente înaintea sezonului pentru asta. Nu mai este niciun scandal. Asta nu-i vina lui Meme. Meme, ce e? Nu e, că nu-i manager, sigur. Sigur, el, dacă ar fi, lucrurile astea cu totul altfel. Nu poate, încă nu și-ar dori. Stai puțin. Și până la urmă, criza asta cu biletele la Steaua, am văzut-o explicată pe aici, pe acolo. Nu-i, domnule, Steaua de vină. Nu-i, domnule, suporterii sunt de vină. Tot le-a spus Meme foarte clar. Dar voi unde erați când am jucat cu Ajax? Mă rog, unii erau pe stadion, dar el întreabă pe aia care n-au fost. Unde erați? Sau nu credeați în calificarea? Păi atunci marș acasă, cretinilor, la meciul cu Chelsea. Da? N-ați venit să susțineți clubul cu Chelsea? Mă, ziceți, dai seama, totuși, poate că unii n-au reușit să ajungă, au avut alte treburi. Cum poți să-i spui unui suporter, bă, n-ai venit la meciul trecut, nu te mai primim nici la ăsta? Și criterii s-a stea, bă, băiatule. Oamenii ăia mai au și treabă, mă. Văzut cum ne-a spus și Victor Ponta aseară. Eu muncesc. Traian Băsescu-i cu băgatul bețelor în roate. Eu am treabă. E, așa și suporterii. Da? Bă, poate că unii dintre ei munceau. N-au putut să vină la meci. Cine știe ce evenimente au fi fost în viețile lor, în familiile lor. Cum poți să-i excluzi pe vecie, am înțeles. N-au mai fost, gata, Steaua nu mai are nevoie de ei. Mai devreme am auzit pe steliști vorbind despre antrenorul celor de la Chelsea. Își doreau să rămână Rafa, ceea ce mi se pare normal. Este un atu important pentru echipa Stelei, fără niciun fel de glumă. Dar eu zic să nu vă îngrijorați. Să presupunem că Rafa Benitez iese și din Cupa Angliei și că Abramovich îl trimite la plimbare. Cine credeți că îi va lua locul? Avram Grant. El e un fel de Cornel Țălnar. Avram Grant ăsta, al celor de la Chelsea. Așa că stați liniștiți. Ăla e chiar bută. Rafa mai știe câte ceva. Îi mai iese din când în când. De obicei știe să profite de munca altuia. Așa cum a făcut-o atunci în finala Champions League, câștigată până la urmă de Steven Gerrard. Și de Gerrard e el îi făcuse pe cei de la Liverpool, făcuse din Liverpool o super echipă în momentul respectiv. Din păcate, Gerardul ei a trebuit să se retragă, probleme de sănătate, și Rafa a venit cu ideile lui, cu fotboliștii lui, s-a dus Liverpool pe apa sâmbetei. Concomitent,
Noi patroni ai celor de la Liverpool și-au bătut joc de echipă, cum au încercat să facă și ceilalți loser din Statele Unite la United, dar acolo au dat peste Ferguson și nu s-a putut. Noroc mare pentru United, altfel era în situația celor de la Liverpool în momentul de față. Deci nu vă faceți griji, vine Avram Grant și tot aia e. Are și Steaua șanse cu Chelsea. Șansele, nu știu dacă mai sunt chiar 50-50%, cum a fost în dubla cu Ajax, dar oricum, cu Rafa sau Avram Grant pe bancă, acum să te vedem, mă, Reghe, dacă știi să te descurci la nivelul ăsta. Mai adun niște punctișoare, mai adun niște bănuți la anul în Champions League. Teoretic, ai în față un drum destul de luminos, mai ales că Gigi, intrând mai abitir în politică, acum nu se mai poate ocupa cu ghilimele de rigoare de Steaua cum o făcea înainte. Deci nu vă speriați. Pică Rafa, vine Avram Grant, să trăiți. Bună ziua, băieți. Bună ziua. Numele meu este Dan, cu toate că nu știu cu Steaua, știu cu Rapid. Vreau să le spun că suporterii se lici degeaba să supără că n-au mai găsit bilete. Că ei la pauză, la meciul cu Stuttgart, jumătate de stadion au plecat acasă. Da, pe undeva mi se pare normal. Deci lucrurile astea, că nu sunt bilete, pe ce organizare avem noi ca să avem bilete sau abonamente? Păi asta am explicat și eu, nu ne pricepem la așa ceva, nu avem exercițiul ăsta. Nu o să avem niciodată. Să vină unul cu o stică ca să desfințeze abonamentele. Atât a fost de slugă a lui Copos. Da, apropo, la Rapidulețul să mai vând bilete? Bilete să vând, dar nu să mai fac abonamente. Păi, ce rost ar avea? Am fost primii care am avut abonamente în România aproape. Da, bilete? Dacă nu mă înșel. Bilete pentru ce? Că e în insolvență clubul. Păi, pentru acum, mai dăm la avocatul, domnul Copos. Ce m-am, ca să aibă să poată să scape măcar... În câte procese are, măcar de unul, mai are două. Aici e ceva ce nu înțeleg eu. Bine, nu sunt contabil. Societatea comercială respectivă este în insolvență. Din câte știu eu, asta înseamnă că nu mai poți face niciun fel de operațiune cu ea. La noi nu e așa. Și atunci cum învinzi bilete? La noi insolvența este un fel de amânare, de tragere de timp. Asta este, de fapt. Aha, am înțeles. Nu există problema, nu respectă nimeni legile insolvenței în România. Deci de-aia tot mai multe firme intră în insolvență. Ele de fapt își continuă activitatea, dar pot să aibă niște scuze în fața celor pe care ar trebui să-i plătească, de exemplu. Nu vă mai putem plăti, da? Păi suntem în insolvență. Noi nu mai avem. Exact așa a făcut OTV-ul. Ei au venit și i-au spus lui Diaconescu, păi da, dar vedeți că n-aș mai plăti salariile. Păi nu, că știți, nu mai facem noi. Noi trebuie să primim avizul de la ăia care se ocupă. Noi am intrat chiar de urma banilor. Sigur, noi suntem în insolvență, nu mai gestionăm noi societatea. Da? Da. Și atunci ăia care gestionează trebuie să plătească amenzi, să vadă sigur dacă le pot plăti, să facă nu știu ce cereri, să depună niște documente, să vadă dacă pot plăti salariile. Deci patronul intrând în insolvență nu mai are nicio responsabilitate pe de fond, dar firma rămâne a lui. Da? El față de cei cărora sigur le datora niște sume sau nu neapărat bani, avea alte chestiuni, da, de făcut, față de ăia el i-a absolvit chipurile. Bineînțeles că nu e așa în realitate, dar el se prevalează de faptul că ăia l-ați nu cunosc legea. Și la conferința de presă a lui cel mai bun manager care a existat vreodată pe fața pământului, că nu-i dau numele, el e cel mai tare, el a spus că la Barcelona sunt nu numai spectatori sau abonați, sunt și turiști. Așa. Păi și la Steaua acum, la orice meci care e de Champions League, tot turiști sunt. Da, evident că sunt turiști. Sunt turiști peste tot, la orice echipă sunt turiști. Și cred că și la Minor Roma sunt turiști. Da? Te duci să vizitezi casa memorială a Andrei Marin la Roman și te duci la meci, la Minorul, de exemplu. Sau la Certej. Tu ești în zonă, te duci să mănânci o supă de găină de casă la Certej, ești cu treabă pe acolo și te duci să vezi un meci al Minerului Certej cu Minerul Motru. Nu înseamnă că trebuie să fii fan localnic ca să te duci la meci. Bineînțeles că sunt turiști la Barcelona, și Barcelona e un oraș care trăiește din turism. Tot timpul sunt turiști acolo. El a vrut să facă o comparație așa ca să nu cumva să iasă pe locul 2.
cum s-ar spune, din cauza la bilete. Oricum, organizarea la noi în România dă dorit cu chestia cu biletele, ce să mai... Oricum e o prostie asta. Deci el am citit ce spune, că nu s-au comercializat bilete la case ca să nu fie discriminare, pentru că așa ajungeau numai la suporterii din București. De asta a dat online. Păi da, mă, dar dacă dai bilete numai online, trebuie să fii beton pe segmentul online, ceea ce nu-i cazul. Deci el a spus că la 10.000 de accesări simultane s-a blocat site-ul de ticketing și nu se mai puteau lua bilete. Dar nici în aceste condiții nu se vând bilete la casă. Păi e de două ori prostie. Unul că îi privezi pe oameni, chiar și la case. Dacă tu ești un suporter din satul mare al Stelei sau din Zalău, vii și ție, așa cum ne duceam pe vremuri la ambasadele occidentale în București, din țară, și stăteam 3 zile la coadă sau dormeam pe garduri ca să obținem o viză, tot așa poți să vii și în București de la Zalău sau de la Sighetul Marmației sau de la Marghita, să vii cu trenul 24 de ore și să stai la coadă, vii cu 5 zile înainte sau cu 2 zile înainte. Sau ai pe cineva în București, o agăți pe una pe Facebook și o rogi pe aia să se ducă să stea la coadă. Deci el nu e, e un imbecil. El până la urmă privează totuși oamenii de bilete, unul la mână, și doi privează și clubul de niște bani. Bine, că... el asta a făcut întotdeauna. Da. Avem nouă ce ne face de câte ori jucăm cu cea mai iubită echipă din România, nici nu să mai pune. Deci lasă asta, că nu e... Ok, ca și idee de start, stă în picioare, că e privat pe suporterii de departe de bilete. Dar lasă, întâi vin de chestiile astea. Dacă ți se blochează serverul pe online, te-ai făcut de râs. Da, internetul nu este, atenție, atât de dezvoltat astăzi și nu va fi nici în continuare, am mai spus-o de atâtea ori, încât să te servești doar de internet. Noi nu suntem țara care să comercializăm numai pe net. Dar noi nu avem această posibilitate. Alții au 2 milioane de accesări în același timp. Atunci, da, tată, dacă ai avea 2 milioane de accesări să nu ți se blocheze serverul respectiv, atunci poți să faci așa. Deși știm că au fost probleme și la meciurile echipei naționale, oameni care nu și-au primit biletele niciodată în provincie, cumpărate pe net. De unde îți vine ție biletul ăla? Că nu ți-l trimite nimeni. Bine, nu vreau să vorbesc de echipa renumită, vreau să spun de noi. Eu mă bucur pentru situația care a ajuns Rapidul și să spun de ce. Numai așa putea să scape Rapidul de niște jucători care n-aveau nici valoare și erau plătiți cu niște contracte ce fabuloase pentru valoarea lor. Decât un exemplu îți dau, Rui Duarte. Deci ăsta n-a făcut nimic pentru Rapid. Nici 10 meciuri adunate nu are în 3 campionate bune. Și așa le-a făcut loc la copiii aia mici și o să joace Rapidul foarte bine, spun, și nu o să cadă Rapidul în B. Da, asta dacă o să mai existe. Mulțumim frumos. Revenim pe pauză. Bine. Iarăși poze și materiale despre Andreea Marin, nu mai suport. Diva. De ce îi se spune ăstaia divă? Sau de ce li se spune dive? Dar ce au divin? Ce le apropie de divinitate? Cea, e atât de frumoasă încât ai spune că e Afrodita, Venus? Nici de cum, e o femeie ștearsă. Păi duceți-vă în Moldova, în oricare oraș al Moldovei, în centrul orașului, și stați în dreptul trecerii de pietoni, să vedeți gagici acolo. Asta nefardată nu face nici doi bani. E talentată? Dacă e talentată, în ce domeniu? Ce meserie are? A citit? E cititoare de prompter. Când nu funcționa prompterul, se șoptea în cască, ce să spună. Deci nici talentată nu e. Nu-i Maria Callas. Aia de-aia era o divă. Avea un talent divin. Da, așa se spune. Da, bine, sunt exagerări, normal. Și divă, mă, că astea n-au nimic. Trebuiau să o numească cumva, pentru că nu puteai să-i spui ștearsa. Că atunci nu citea lumea. Dacă îi spuneai ștearsa. Da, uite, Universitatea Craiova, cică, repusă în drepturi, au pus-o pe șine. Da. Viorel Duru, directorul Departamentului de Licențiere din cadrul FRF, a anunțat printr-o declarație oferită ProSport că Universitatea Craiova poate să-și depună dosarul de licențiere chiar și în Liga 1, deși crede că formația olteană ar trebui să ceară licență pentru Liga 2, da, doar crede. A, e un fel de recomandare. Dacă nu vor de Liga 2, o să ceară de Liga 1, întrucât echipa a retrogradat pe cale sportivă. Bun, dar chiar și așa, Duru e mai degrabă laș decât dur. Adică el spune, bă, având în vedere că ați retrogradat și că n-ați fost prezenți un an în competiție, mai degrabă ar fi pentru Liga 2. Cum, bă, pentru Liga? Nu, ok, atunci pentru Liga 1. Deci cam așa se face la noi cu licențierea.
La ora actuală, Universitatea Craiova este repusă în drepturi și e membru afiliat la FRF. Conform unei decizii date de instanță pe care Federația Română de Fotbal o respectă. În aceste condiții, clubul Universitatea Craiova poate solicita primirea licenței teoretic și de Liga 1, dar mult mai practic de Liga 2, deoarece ei au retrogradat sportiv. Din câte cunosc eu, în data de 11 martie va avea loc un comitet executiv, iar unde probabil se va discuta și problema clubului craiovean, dar momentan nu cunosc care va fi ordinea de zi a ședinței respective. Of, of, of. Și cine i-a dat bani? Cine le dă bani ăstora de la Universitatea Craiova dacă îi repun în drepturi? Că Mititelul nu mai are un șfanț. Mititelul a declarat că el a cerut înscrierea în Liga 1. Avem drept. Păi dar tu ai retrogradat, bă, dar nu ți-e rușine. Nu, nu-l mai interesează. A trecut timpul. Se presupune că în anul ăsta ar fi promovat Universitatea. Ce, se prescrie și retrogradarea? Sau? Nu, nu, nu se prescrie, dar în virtualitate, în anul ăsta Universitatea ar fi promovat. Exact. Sigur că deci erau acest argument. Avem drept de joc în Liga 2, fără să avem nevoie de o aprobare. Așa? Dar n-avem un lot de jucători. Nu putem intra în Liga 2 cu un lot de mâna a doua. Pe de altă parte, dacă jucăm în Liga 1, Federația scapă și ea de penalizări și crește și interesul pentru fotbal în general. Eu cred că răspunsul va fi unul pozitiv, pentru că este o mare favoare pe care o facem noi celor din Federație. Deci de asta nu se bagă în Liga 2, că n-au lot, dar pentru Liga 1 merge. Da. De asta a fost declarația lui Adrian Mititelu la Fanatic Show la Digisport. Ce băiat inteligent Mititelu, să vă trăiască. Dacă n-a reușit încă să desfințeze clubul, o va face în viitorul apropiat. Bă, e minunată, declarația asta este minunată. Deci pentru Liga 2 ei nu sunt pregătiți, dar fac o favoare Federației înscriindu-se în Liga 1. Ei crește cota campionatului prin înscrierea Universității Craiova, care totuși, atenție, n-are lot. E doar în izmene. Atenție, neamitică, nu o să-mi spui că tu n-ai nicio legătură cu decizia asta. La FRF și la LPF nu mișcă nimic fără voi și fără tine și Mircea Sandu. Se va crea un precedent. Uite, o să-i treacă... E comitetul executiv. Da, da, comitetul executiv, sigur. Se va crea un precedent, de pildă lui Copos. O să-i vină ideea asta. Bă, ce mișto. Deci, un an joc. Nu plătesc salarii după aia. Da, după aia mă retrag. Ăștia câștig, nu cheltuiesc niciun ban un sezon sau două, stau pe bară și nici nu mă mai lupt să promovez iarăși în prima ligă. O fac direct după ce Viorel Duru îmi dă licența peste 2 ani. Și uite așa, faci câte o pauză. Sigur. Și pentru cei de la CFR Cluj e bine. Iată, o idee mult mai bună. Nu să nu investești în următorul sezon. Să nu mai fii deloc în următorul sezon. Să nu mai cheltuiești niciun ban. Nimic. Fotbaliștii să rămână neplătiți în continuare. Da. Nu e o problemă. Și după un sezon sau două să revii iarăși în Liga 1, eventual și pe loc de cupe europene. Bună treaba asta cu Universitatea Craiova. N-au niciun drept ăștia să intre în Liga 1. Că au retrogradat, trebuie să o ia de la capăt, din Liga 2. Da, dar ai văzut. Ai văzut care sunt două argumente, sunt de fapt. Unul, că nu sunt suficiente echipe care să poată să pretindă la o licență. Bine, că nici Craiova nu poate pretinde dacă n-are jucători. Da, Craiova face totuși acest efort. Pe când celelalte echipe nu o să poată să îndeplinească condiții de licență. Mai mult decât cele care promovează și retrogradează. O să fie locuri libere așadar, locuri vacante pe care se va înscrie Universitatea Craiova, făcându-i un favor federației, făcând un favor fotbalului românesc, că fără Universitatea Craiova să uita mai puțină lume la fotbal. Sport Total FM. Teamă că am uitat să lansăm pe colegul nostru, domn regizor, colegul care ne asistă în regia de emisie, să ne exprimăm și noi așa elegant cum se face la radioul public. Am uitat să-l anunț că foarte curând o să intrăm în direct cu colegul din Germania, Georg Lorenz. Colegul din Anglia, ia să vedem, poate îl găsim pe undeva. Mie să-mi fie la Ducesa de Kent la ora asta. Are foarte mult timp liber Ducesa pentru că, după cum se știe, prințul Charles este un pasionat. E pasionat de agricultură ca și Jacques Chirac. Tot așa, se duce și se uită la... Englezii nu prea au vaci, nu prea au vită, se uită la oi. Și zice, aaa, ce oi frumos. S-a făcut bășcălie pe tema asta, dar realitatea este că omul chiar se pricepe. Nu inginer agronom de meserie, prințul Charles, dar e pasionat de așa ceva.
Am înțeles că s-a îmbătat Camila și ar fi declarat că nu e Kate însărcinată. Ducesa? Da. Nu e însărcinată. Însărcinată știi cine era? Era Riva Steenkamp aia, a lui Pistorius. Acum așa se zvonește, știi că așa sunt toate poveștile. A murit aia, acum era și gravidă. Cine știe dacă nu de asta am pușcat-o Pistorius, e clar că va fi dezgropată. Dezgropați-o! A, stai că acum se leagă, da. Călin este la Timișoara, are un scurt concediu de o săptămână. De-aia și-a permis ducesa să îmbete. Da, să se facă de râs în fața lui. De acolo contactăm noi. Da, săptămâna asta. E la Timișoara, am înțeles că a fost invitat la nunta lui Pantilimon. Aha. Costel Pantilimon, am văzut imaginile aseară. Drăguțică nevasta, nu intră în categoria fufelor. Aha. Bine, nici Pantilimon nu intră în categoria derbedeilor. Să ne înțelegem. Dar nici a fotbaliștilor. Da, nici a... Adică, practic nu ai luat un fotbalist. Intră în categoria oamenilor foarte înalți. Iată, femeie arăta pe lângă el. Are 2 metri și ceva. Ăsta Pantilimon era numai bun la basket, dar dacă s-ar fi făcut basketbalist, basketbulist, n-ar fi ajuns niciodată la Manchester City. Englezii nu le-au cu basketul și nici românii, de altfel, nu prea le-au. Mai bine, așa. E un avantaj înălțimea pentru Pantilimon și va găsi întotdeauna echipă. E bun de rezervă acolo. Nu trebuie să fie un mare portar. Oricum e peste Tătărușanu. Știu, pe mulți, pre mulți colegi de breazlă îi vom enerva. Văd un erou în Tătărușanu. Nu e. Super tătă, îi spuneau comentatorii meciului. Ce super tătă, bă, apura și el bine o partidă. Dacă o comite super tătă. A, acum cu Chelsea. Până la urmă, Steaua e o echipă cu buget înjositor de mic pentru pretențiile pe care le are. Și are jucători foarte ieftini. Deci, bineînțeles că la prețul lui Tătărușanu nu face mai mult de 1,5 milioane pe piața transferurilor. Adică vreau să spun, nu la ce scrie în transfer market. Nu dă nimeni 1,5 milioane. Nu, asta vreau să spun. Deci la prețul pieței, nu poți să găsești un club în Rusia sau nu știu unde un milionar din ăla pe care îl fraierești. Îi arezi niște... Nu, eu zic că el are o valoare undeva cam acolo. De asta să vă spun ceva. Un portar bun e de la 5 milioane de euro în sus. Un portar ok. Da? În condițiile în care tu aperi cu unul de 1,5, nici nu poți avea pretenții, e logic. Tătărușanu are tot dreptul din lume să gafeze cu ce echipă vrea el. Cel puțin în competițiile europene. În campionat nu. Pentru că în campionat să ai o valoare de 1,5 milioane de euro în România e mult. Ești printre jucătorii cei mai bine cotați. Deci aici n-ar trebui să fie Tătărușanu handicapat. Dar în momentul când joacă în Europa, are dreptul să o scape din mână, tată, la banii ăștia, un portar adevărat. Da, am spus, de la 5 milioane în sus, ăștia de 5 milioane sunt portari foarte buni, dar care joacă în campionate de mâna a doua. Dacă joci într-un campionat de primă mână și ești un portar de... Păi, dar de exemplu, Sirigu, ăsta adus din Italia, de la Palermo, parcă, de Paris Saint-Germain. Ce nume de mafiot sicilian are asta. Are în momentul de față ofertă la 16 milioane de euro. Bineînțeles că Paris Saint-Germain nu îl dă. Păi, da, să știi că l-a adus pe bani mulți. Au dat pe el undeva la 7-8 milioane de euro. A, ce contează la și cu... Sigur, dar vreau să nu asta era. Nu, că n-au dat mai mult, că nu erau nici, nu interesa. Sirigu n-avea o cotă. Nu puteai să-l vinzi cu 20 de milioane când apăra la Palermo. Îți reamintesc că Palermo e ultima în campionatul Italiei în momentul ăsta. Deci o echipă de 2 lei. Sigur, a fost echipă europeană sezoanele trecute, pe unde l-or fi văzut pe ăsta. Avea 7-8 milioane, atâta l-au cumpărat. Acum valorează dublu. Valorează 16 milioane de euro. Bă, între 16 milioane ale lui Sirigu și 1,5 al lui Tătărușanu, asta e diferența între ei. Deci nu poți să spui, aici e ca la orice produs în lumea asta. Nu poți să spui că dacă ăla face 16 milioane, e mai prost decât ăla care face 1,5 milioane. Dar nici că ăla care face 1,5 milioane e mai tare decât ăla. Că asta e legea. Nu e legea pieței occidentale, nu e făcută după gusturile lui Gigi Becali sau ale lui Nicu Văcăruiu. Da, este o piață corectă de cerere și ofertă. În momentul de față nu poți să-l pui pe Sirigu la 40 de milioane, că nu ți-l cumpără nimeni.
Oh, să nu se spere tata pe noi. Și De Gea intră, după părerea mea, în aceeași categorie. Avem, da, De Gea e scump pentru că joacă la United și e titular, da. Deci asta e altă chestiune. E scump pentru că s-a îmbătat Ferguson când l-a, da, nu, dar ăla nu, a rămas cu cotă de piață mare, întrucât e titular la o echipă care e lider în campionatul Angliei, joacă în Champions League. Și asta contează, în ce campionat joci, dacă ești titular, la ce echipă ești, chiar dacă n-ai performanțe extraordinare. În momentul când ești titular la ăia, nu ți-l poți permite. Deci n-ai cum să-l vinzi pe ăla sub, nu știu, spre 20 de milioane probabil e prețul lui. Da, nu mă interesează ce preț are. Dacă ar primi o ofertă și ar accepta-o, aș fi foarte bucuros. Să trăiți, domnilor. Călim Mate și Gheorghe Lorenz în direct la Sport Total FM. Ce faceți? Vă salut, băieți. Ai auzit, bună, nu? Ziua. Ducesa de Kent în lipsa ta și-a permis un mic derapaj. Are momente de genul ăsta. Le cunosc, deci nu e nicio fel de probleme. Sunt mai multe scandaluri în viața asta a lumii regale. Asta este. Dom'le, cum e la Timișoara? Nu există și o ducesă de Marlborough. Da. Ba da, există. Acum nu mai știu cine e, da, cum, da, e. Ducesa de Asos. No, cum e la Timișoara, Căline? Plouă exact ca să-mi aduc aminte de unde am plecat. Sper să nu fie niciun fel de problemă. Plouă de două zile. Dar e bine că ți-ai luat concediu tocmai în perioada asta. Cum ai venit acolo? Ai venit peste București sau te-ai dus direct în Timișoara? Nu, nu, direct. Ai avion direct din Anglia? Luton. Ah, ok. Și ăla merge unde? În Timișoara? Exact, da. Ok, deci low costurile astea, uite bă, ce interesantă treabă. A devenit și Timișoara, vorba lui Călinescu, oraș european. Aveți legătură cu Luton, pe este extraordinar, mă. Da, da, fără niciun fel de problemă, relaxat, păi nu, da, niciun fel de stres. La câți kilometri de Londra e Lutonul ăsta? Cam 60, cam așa, de o oră faci pe autostradă, no, până ești din oraș. E ok, e ok, da. Cam de aici până la Ploiești, nu e nicio problemă. Da, știi că în Londra depinde foarte mult unde stai, mai exact. Dacă stai pe partea aia pe unde ieși din oraș înspre Luton, da, ești ok. Dacă stai de cealaltă parte, să te duci tot orașul și să ieși înspre Luton, atunci sigur că mai adaugi pe potălău, jumătate de oră, 45 de minute. Da. Păi da, întârzie și premierul, cum se zice la noi, acasă, am înțeles, David Cameron. Întârzie pentru că pub-ul e în partea cealaltă a orașului. Londra n-are autostradă din aia periferică? Ba da, peste tot. Așa. În principiu nici nu circul prin oraș, ci te duci pe autostradă înconjurând orașul, mergând cumva pe centură și intrând în zona în care ai treabă. Așa e și în Paris. Deci nu există nicio distanță foarte mare. Asta vreau să spun, de-aia te întrebam. Pentru că pe periferic tu intri la poarta la care vrei. Deci, tot orașul este foarte aproape, practic, pentru că tu ocolești, mergi pe autostradă, nu nicio distanță. Deci, de-aia mă surprinde că zici că dacă stai în altă parte, că în Paris nu contează unde stai. Distanța de aeroport este tot aia, pentru că tu ieși pe periferic și de acolo mergi pe autostradă, practic nu e nicio diferență. Că câți kilometri poți să fie pe aria aia de periferic? Nu e mare lucru. Deci n-are importanță unde stai, până la urmă important este să ajungi pe autostrada care duce... Adaugi 20-30 de kilometri, poți să adaugi. Poți să adaugi. Numai că pe autostradă nu contează 20 de kilometri, că e nimic. Ai limita de 50 de mile pe oră, 70 de mile pe oră, depinde în ce zonă ești și cam trebuie să iei după aia, nu poți să-i dai. Nu vezi șmecherii ăștia pe care vezi pe la noi, care o iau pe o bandă și nu-ți dai seama cu cât merg. Uite Căline ce povestește un concitadin de al tău. Zice că toți minoritarii vin pe ruta Luton-Timișoara. Dar ce să facă săracii? Bă, bănuiesc, nu găsești oameni de o factură extraordinară. Sau, nu știu, nu o să ne punem să povestim despre, eu știu, cum stăm cu legislația la nivel european, cum, nu despre subiecte de genul ăsta poți să povestești. Nu, dar, din punctul meu de vedere, poate să vină absolut oricine și să circule pe unde vrea, atâta vreme cât nu te încurcă cu nimic, e dreptul lui să fie cretin, e dreptul lui să fie subculturalizat, atâta vreme cât nu intervine peste confortul tău, peste spațiul tău, Dumnezeu cu ei. Mă rog, te mai jenează stewardesele, care, de obicei, din câte știu eu, pe... astea pe liniile low cost sunt mai arțăgoase, așa, practic nu prea te lasă să stai liniștit, tot timpul îți reproșează ceva, tot timpul au ceva de spus. Dar în rest, în afară de asta, e ok. Cred că asta e singura diferență. Alea mai cu gura pe tine, știind că de fapt tu zbori mai la un preț. În rest, nu cred că e mare șmecherie, pentru că ce consum la bord aia oricum e fleac. Poți să-ți aduci tu de acasă o pungă de nuci
sau de semințe și să le vergi pe toate pe jos. Vorba cuiva, diferența între low cost și cursă de asta normală, obișnuită de linie, e că la cea de-a doua cere o cafea, la low cost zice stewardesa, adu-mi o cafea. Exact. Cam asta e. Deci n-ai auzit în avion ceva de genul, n-ai niște pounds, bă, frumosule? Nu, no, nu. Nu, înțeleg. Da, e niciun fel de problemă de genul. Să circule, ok, îți vede treaba ta. Oamenii s-au cam obișnuit acum, nu mai e, eu știu, atât de mare evenimentul, momentul în care ai circulat cu avionul. Probabil că pe vremuri era, într-adevăr, omul se pregătea, știi cum? Românul se pregătea ca și cum te duci la biserică, să-ți iei hainele bune, că te duci cu avionul, te duci la aeroport, poți te lua nevasta înainte să ieși din casă. Tu așa te duci? Exact. Unde la aeroport? Cum te-ai îmbrăcat așa? Așa îi zice Madame Hizol, Neviorel. Da, deși corect. El merge doar la cușetă. N-a fost niciodată Viorel Hizo cu avionul. Da, dar îi pune pijama aia bună. Nu aia care da, doarme. Eu pune aia cu dunci, o strânge în brațe și zice să nu te văd așa și la pușcărie. În fine, da, are una cu dunci. Cum au toți bărbații de o anumită vârstă. În România nu sunt decât pijamale cu dungi. De la alea care ți le pregătești pentru mersul la spital. Alea, da, exact. Toți. Și la pușcărie, de altfel. Da, la pușcărie mai bine ca la spital în România, în momentul de față. Stați un pic. Well, asta că o să vezi, nu știu, când, dacă apuc să ajung într-un viitor mai mult sau mai puțin apropiat la voi în București, vă duc un meniu de spital, cum arată în Anglia, să vezi cum bifezi acolo, ce masă vrei să iei când te vreme ești spitalizat. Tu bifezi să-ți faci micul dejun, să-ți faci masa de după masă, toate astea. Practic, tu xezi acolo ce ai vrea să mănânci dintr-o listă pe care ți-o aduc la pat în momentul în care ești spitalizat. Așa ca și o chestie de ce se întâmplă diferit. Da, avem și noi din ăștia, de exemplu, la Jilava este unul care tot așa are meniul ăsta de business class. La el la, era să spun la penitenciar, la el la sanatoriu. Acolo și care, sigur, e o personalitate a României, un prim-ministru, nu ne putem bate joc de el acum că soarta l-a trimis un pic după gratii. Da. Să-l întrebăm pe Gheorghe. Începem cu Gheorghe Lorenz. Pentru semifinale, din ce am văzut eu, s-au înscris în Cupa Germaniei Freiburg și Wolfsburg. Da, a fost ceva foarte interesant ieri ce am văzut. Nu știu dacă ați văzut meciul în direct. Acest Mainz-Freiburg a fost ca o lovitură de 2-0 minutul 4. Da, a fost ca o lovitură de trăste. Nici nu s-au așezat bine băieții pe teren și deja au pus de două ori mingea la centru cei de la Freiburg. Am zis, dom'le, este imposibil, nu mi-a venit să cred ochilor ceea ce s-a întâmplat, însă așa e în fotbal, dacă nu acționezi din timp, uite că te trezești și cu două boabe de-astea. Însă trebuie spus că după acest șoc, Freiburg s-a pus pe picioare și cu elanul și dârzenia și puterea de luptă pe care au arătat-o în toate meciurile de campionat de până acum, nu întâmplător, sunt pe locul 5 în Bundesliga, s-au angajat la joc și au dominat partenerul de întrecere în mod categoric și după pauză au reușit să reducă din handicap, însă foarte târziu, minutul 86. Sigur că nimeni n-a luat în serios această reducere a scorului, dar mai erau câteva minute. Din câte știu, aveau totuși un om în plus deja. Aveau un om în plus, însă minutul 65, minut după care nu s-a întâmplat prea deosebit, adică doar schimbarea pe care a efectuat-o antrenorul minutul 84, a intrat acest Santini și practic la al doilea sau al treilea contact cu mingea, a venit o minge revenită din bară și a marcat. E bine, aceste 4-5 minute din final au fost senzaționale, sigur ele au fost vreo 7-8, pentru că s-a și prelungit meciul cu mai multe minute. Cei de la Freiburg au beneficiat de un penalty. Am văzut această fază repetată de cel puțin 5 ori și trebuie spus că este una din acele faze în care 50% spun este penalty clar și 50% spun că asemenea faze se petrec într-un meci de fotbal de 100 de ori sau chiar și de mai multe ori. Adică a fost o chestiune pe care arbitru așa a apreciat-o, a acordat penalty, Daniel Caligiuri a marcat, a egalat și au intrat în prelungiri. Abia acum în prelungiri s-a văzut cât de mult a contat acel om în minus, pentru că încă 30 de minute, practic, în 10 oameni a fost pentru Mainz o tortură, practic. N-au reușit niciun moment să echilibreze jocul. Freiburg a fost și mai departe peste ei și același Caligiuri a reușit să marcheze minutul 108 golul victoriei. Sigur că după meci i-am văzut la
microfon pe toți, și pe președinții de cluburi, și pe antrenori, și pe capitanii echipei și așa mai departe. Sigur, cei de la Mainz au reclamat acest dublu șoc, eliminarea unui jucător și acordarea penaltiului. Cei de la Freiburg s-au mulțumit să-și laude marfa, adică jocul pe care l-au prestat, și zic eu că, trăgând linie sub toate aspectele acestei întâlniri, Freiburg a meritat victoria. Am urmărit în mod deosebit acest tânăr jucător ungur pe Adam Szolai, care nu-i așa va juca împotriva echipei României în meciul de la Budapesta. De data aceasta nu a reușit aproape nimic deosebit, o pasă, două, însă el ca realizator nu a contat practic în acest meci, fiind destul de bine marcat. Celălalt joc care a urmat, de data asta la Offenbach, pe stadionul din Biberberg, menționez acest stadion pentru un singur motiv. Nu pentru că el este frumos și încăpător și încap 22.000 de oameni și așa mai departe, nici pentru că a fost construit într-un timp record, ci pentru un fapt aproape fără exemplu în Germania. Exemplul este tot atât de rar ca și o frază rostită corect gramatical de Gigi Becali, adică practic nu există o comparație. Acest stadion a fost realizat exact din suma care a fost planificat de la început. Zic, este un fapt ieșit din comun, pentru că dacă am să vă dau acum exemple despre aeroportul internațional din Berlin sau despre gara subterană denumită Stuttgart 21 de la Stuttgart, uh-huh, sau despre opera din Hamburg și așa mai departe, la niciuna dintre acestea nu s-au respectat nici termenele, iar costurile s-au dublat chiar la una dintre ele. De exemplu, gara din Stuttgart urmează să coste 5 miliarde și jumătate și așa mai departe. Adică vreau să spun că sportul în acest context a jucat un rol pozitiv deosebit. Meciul în sine între Offenbach, echipă din Liga 3-a, și Wolfsburg, despre care știm de asemenea suficiente, a fost foarte echilibrat. Deja în a 10-a secundă putea să deschidă scorul Offenbach. Portarul Benaglio a scos cu multă greutate un șut din marginea careului, însă treptat, sigur, structura de joc al lui Wolfsburg, valoarea oricum mai mare a jucătorilor și în special aportul acestui mijlocaș constructiv care este Diego, și-a arătat roadele, și doi dintre marcatorii echipei, este vorba de croatul Olić și de olandezul Dost, au reușit în minutele 50 și 71 să concretizeze această superioritate. A redus din handicap în minutul 81 Stadel pentru Offenbach, dar echipa din Liga 3 nu a mai avut forța ofensivă pentru a forța jocul și a câștiga. Cert este că pentru Wolfsburg este un mare succes. Această echipă speră ca printr-o tragere la sorți, să zicem norocoasă, să ajungă în finala competiției și atunci să realizeze pe această cale dorința boșilor de la Volkswagen, și anume ca în sezonul viitor Wolfsburg să fie reprezentată neapărat pe plan internațional, pentru că ajunsă în finala cupei, finalista cealaltă va fi probabil Bayern sau Dortmund, care oricum se vor califica în Champions League, ar însemna pentru Wolfsburg sine die participarea la Cupa Europeană. Luăm o scurtă pauză, dar să nu uităm să menționăm, Georg, Dorinel Munteanu nu a fost inclus în lot pentru partida Offenbach-Wolfsburg. Dar în seara asta avem Bayern München, Borussia Dortmund. Oare cine se califică? Bayern? Eu știu. Este greu și de spus. Și cupa și campionatul și... Cele două au în orice caz astăzi situația destul de norocoasă de a avea practic formațiile standard. La Bayern lipsește Ribery, care după câte știm la Augsburg a fost eliminat de pe teren și are două etape de suspendare. La Borussia Dortmund este posibil să lipsească Hummels, care chiar acum câteva minute citeam că nu a participat la antrenamentul de încheiere de aseară de pe Allianz Arena, iar astăzi a fost dus la spitalul din Bogenhausen pentru un tratament. El suferă de gripă, nu s-au dat amănunte dacă are temperatură sau, mă rog, în ce stare se află, dar în orice caz se vorbește despre posibilitatea ca în locul lui să joace Felipe Santana. Sigur, lipsa lui Hummels din apărarea lui Dortmund ar fi
o absență destul de notabilă, dar trebuie spus că în ultimele meciuri, cât a fost Subotic accidentat, Santana a jucat în locul acestuia și a avut o comportare în general bună. Deci să zicem că n-ar trebui să constituie pentru Dortmund o problemă dacă lipsește un apărător. În rest, revine Lewandowski la Dortmund ca vârf de atac. El este suspendat în campionat, însă în cupă are drept de joc. În timp ce la Bayern, cum spuneam, în locul lui Ribery va juca Robben, care în sfârșit, după multe etape, ajunge din nou titular la Bayern, ceea ce înseamnă că vom vedea cele mai bune echipe. Multe ziare au titrat astăzi despre așa zisul clasico german, făcând aluzie la meciul dintre Real Madrid și Barcelona. Sigur, este un clasic între timp, pentru că cele două echipe reprezintă vârful piramidei în campionatul german. Borussia Dortmund a reușit anul trecut dubla, cupă și campionat, așa că pentru cei de la Bayern München este un prilej de revanșă după acel usturător 2-5 suferit în vara trecută pe stadionul olimpic din Berlin. S-au vândut toate cele 71.000 de bilete, cred că nici nu mai trebuie să spun acest lucru, și un număr dublu de bilete de intrare ar fi fost probabil insuficient. Însă așa este un mare eveniment fotbalistic. Aminteam ieri că și Platini va fi prezent la acest meci. El se află la München cu prilejul înmânării acestui Presidents Award pentru Franz Beckenbauer. Așa că, cum s-ar spune, München este astăzi în atenția tuturor. Toate posturile de televiziune s-au ocupat pe larg de acest meci și pe lângă postul cu plată Sky și postul public ARD a obținut, având în vedere acest interes deosebit, drepturile de transmisie. Dar vreau să te întreb, Gheorghe, acolo cum e la voi? Deci, bun, astea care să plătesc, gen Sky, sigur că n-au legătură cu abonamentul. Dar celelalte canale, în afară de televiziunea publică, ARD, ZDF, îți intră automat? Sau cum faci ca să le prinzi? RTL-ul, ZAT-ul, ProSieben, în astea? Ce se întâmplă? Practic, majoritatea orașelor germane, chiar și cele mai mici, cum este localitatea în care locuiesc eu, la 10 km sud de Frankfurt, sunt conectate la cablu. Așa. Iar cablu îți dă o ofertă de 30 până la 35 de canale, în care sunt toate aceste posturi publice și posturi cu plată, cum este RTL, SAT 1, da, Pro 7 și așa mai departe. Da. Peste asta, dacă vrei și mai mult, ai posibilitatea ca la Unity Media, Canal Deutschland și mai sunt câteva, să-ți faci un abonament și să-ți cumperi un decoder. Pe acest decoder, cum am și eu, prins alte 150 până la 200 de posturi și din străinătate. Eu, de exemplu, am toate posturile franceze, de la TF1 până la Liberty și așa mai departe. Așa. Și așa poți să-ți extinzi, cum să spun, interesul și posibilitatea de a prinde posturile. Cele 25, 30, 35 de posturi de care spuneam care vin prin cablu, este această sursă minimă obligatorie pe care fiecare posesor de abonament de televiziune obține automat. Noi plătim pentru televiziune și radio abonament lunar de 40 de euro. Asta 40 de euro nu intră decodorul și alealte în plus. Nu, alea sunt peste. Sigur, deci 40 de euro ca să le prinzi pe alea 35. Alea 35 și toate posturile de radio. Da. Înainte se notau abonamente și pentru radioul din mașină și așa mai departe. Sau dacă, de exemplu, într-o familie avea mama, tata un televizor și fiul în cameră, avea încă un televizor, erau două abonamente. Acest lucru s-a schimbat, este un abonament singur, 40 de euro pe locuință, să spun așa. Poți să ai 120 de televizoare și aparate de radio, este același tarif. Așa, deci totuși, da, față de cei la noi este enorm de scump. Îți dai seama, sigur, pentru Germania nu. 40 de euro în România să plătești pentru cablu
Da, ar fi un preț foarte mare, de asta întrebam. Deci alea sunt incluse oricum, toate canalele germane, astea clasice, și le găsești trebuie acolo. Adăugat, trebuie adăugat că calitatea este ireproșabilă, adică da. Vezi ca o poză, știi? Adică da, da, din da. Punctul ăsta de vedere nu ai probleme. Și nu numai atât, acest cablu este între timp așa de evoluat că tu primești practic într-o priză, ai un singur cablu și pe acest cablu îți vine televiziunea, da, radioul, internetul și telefonul. Da, așa, asta așa avem și noi, mă, unii dintre noi care stăm la în blocuri din astea mai noi. Dar vreau să te întreb, deci în astea 35 de canale, de exemplu, îți intră Eurosportul? Da, Eurosport 1, Eurosport 2, de exemplu, l-am pe decoder. Așa, ok. Și canale de astea de filme cu cum e la noi HBO, de exemplu, astea le prinzi doar cu decodorul ăla? Păi nu, sunt și aici canale de astea de filme, cum este Six, da. Fox și Dumnezeu știe cum se mai numesc, spun sunt foarte multe, da. Și după aceea sunt Sky, de pildă, are un program de 10-12 canale numai de filme. Da, da, dar alea sunt le prins un alt abonament. Da, alea sunt pe abonamentul cu decodor. Dar ăla îl plătești o singură dată, exemplu, sau cum faci? Poftim? Decodorul ăla de-ai zis că vezi canalele alea, îl plătești o singură dată? Sau plătești abonament? Da, de exemplu, eu am un abonament, la Sky, așa, ca să văd canalele de sport. Da. Sport 1, Sport 2, Bundesliga, Sport Austria, Sport Internațional și așa mai departe. Da. Și ăsta costă 32 de euro, pe lună? În care ai încă 15 sau 20 de alte posturi de interes general sau de filme. Da. Bun, dar ăsta 32 de euro în fiecare lună? În fiecare lună. A, ok, deci nu plătești o singură dată decodorul ăla și gata. Decoderul îl primești gratuit când îți faci abonament. A, ok, deci mai dai 30 de... Deci în total dai peste 70 de euro pentru cablu. Da, cam așa. Ok. Bun, ne-am lămurit și cu meciurile din cupa. Am vrut numai să spun despre celălalt meci, că mai avem un meci astă seară. Este vorba da, Stuttgart. De Stuttgart cu Bochum. Eu sigur că cei de la Bochum sunt o echipă în a treia jumătate, în treia treime a clasamentului, o fost echipă în Bundesliga, însă care de vreo 2 ani nu se mai pune pe picioare. Antrenorul acestei echipe și mai mulți jucători au făcut niște declarații de-astea foarte optimiste, că ei nu se tem de Stuttgart, ci că meciurile de cupă au legile lor și așa mai departe. Însă adevărul este că, cel puțin asta este părerea mea, la Stuttgart nu o mare șansă. Să nu uităm că echipa Schwabilor este totuși de 3 ori câștigătoare a cupei în 54, 58 și 97 și au în rândul lor câțiva jucători de clasă. Nu numai acest Ibisevic, dar este acolo Taschi, este Molinaro, este Harnik, Gentner, Okazaki, adică totuși o echipă cu calități certe, cu experiență în Bundesliga și zic eu, oricât de optimiști ar fi cei de la Bochum, Stuttgart va obține calificarea, spune chiar că Freiburg, Wolfsburg și cu Bochum, și cu Stuttgart sunt probabil 3 dintre semifinalistele sigure, 2 sunt deja calificate. Cel mai mare semn de întrebare stând asupra meciului Bayern München-Dortmund, care începe la ora 21:30 și care sunt convins că va fi urmărit și de voi în România. Da, se transmite și la noi meciul. Deci în Germania, dacă iei un cartonaj roșu într-un meci de cupă, trebuie să stai tot într-un meci de cupă. Exact. Exact. Da, da. Numai că regula la cupă este puțin altfel. Stai la cartonaș roșu, bineînțeles, dar stai și la al doilea cartonaș galben. Adică nu cupă. E ca în Bundesliga unde acumulezi 5 cartonașe galbene ca să iei prima pauză, ci după 2 deja ești suspendat. E diferit față de Franța și față de alte campionate unde ți-am spus. Dacă iei un cartonaș, să zicem, la ei roșu în cupă, stai următorul meci, chiar dacă el e de campionat. Deci nu contează unde l-ai primit. Ele da, se cumulează. E puțin curios. Da. Și mie mi s-a părut curios la început, pentru că nici în România nu era așa. Și acolo erau suspendările pe săptămâni sau pe etape. Da. Aici este vorba de două competiții diferite. Este exact așa ca și cum tu ai fi suspendat, să zicem, în Champions League, dar echipa națională joacă, știu eu, un meci de preliminar pentru campionatul mondial și tu ai drept de joc, deși ești practic unul care a fost eliminat pentru un foul gros. Acum să spun ceva,
care e chestiunea aici care mi se pare mai corectă asta cu aplicată în Franța? Să extrapolăm. De exemplu, tu ești un plagiator la Gazeta Sporturilor, da? Ai obținut titlul de plagiator confirmat. N-ar trebui să poți să lucrezi la DigiSport pentru că este o altă competiție. Adică tu dacă ești plagiator ca om, nu e același lucru, nu tot omul din tine se duce și comentează dincolo. Deci uite, în Franța, de exemplu, Andrei Niculescu n-ar fi putut să lucreze la DigiSport dacă a fost considerat plagiator la Gazeta Sporturilor. În Germania, da, el a plagiat la GSP, da? Și ar putea să nu mai lucreze doar la GSP sau GSP TV câte zile avea, dar să poate duce să lucreze. De asta spun că uite, ăștia sunt mai hoți un pic, un pic mai șmechi, dacă te-a prins undeva, apoi ești vinovat tu ca persoană, doar dacă îți schimbi numele ca din El Staicu, poate reușești să joci în campionat. În opinia mea, aceste suspendări ar trebui date pe timp. Da. Este omul suspendat, îl suspens pe o lună sau mai știu cum și tot ce este în această lună este pentru tabu, nu poate să joace. Cum dădeai tu exemplu cu ziaristul, exact așa este și cu medicul, adică dacă te-a scos din meserie la Spitalul Colț, nu te duci la Brâncoveni să lucrezi mai departe, ci ești suspendat ca medic. Da, așa trebuie să fie și în fotbal. Da, se pare că totuși Gheorghe nu și-a plătit abonamentul la cablu pe luna asta, că se aude destul de prost. Nu se aude bine? Acum, da, depinde dacă ai efectuat, ai apăsat pe tasta, nu știu cum se plătește la voi, plătiți online sau te duci la casierie, dar trebuie să fii atent că e sfârșitul lumii, sfârșitul lunii, vreau să spun, să nu staie cablu. Da, da, și să nu se întâmple cum mi se întâmplă mie, la noi, de exemplu, fie plătesc la mine în cartier, fie aici, lângă serviciu, te duci cu banii. Aș dori și eu să plătesc, dar păi nu puteți plăti. Așa, sigur. Păi cum să nu pot să plătesc? Vreau să plătesc. Păi nu știți, ne-a picat, nu știu dacă e serverul central sau nu ne mai funcționează nimic. Tipic. Da. Și mai sunt la coadă și oameni care nu se pricep. Dacă tu spui așa, ți-a căzut serverul, ăla rămâne la coadă, nu știe ce e aia. Da. Nu sunt în stare să dea nici măcar explicații. De multe ori mi s-a întâmplat chestia asta. Sigur, și ăla rămâne că el crede că serverul e, ți s-a desfăcut un nasture. Da. Le pică serverul central. Dom'le, nu mai poți plăti. Interesant. Mai veniți mai târziu, nu știu cât poate să dureze. Te duci a doua zi, a treia zi. Asta e. Online, dacă încerci să plătești, există. Și posibilitatea asta. Dar în România multe se pot întâmpla. Mai știu eu oameni care au plătit, își plăteau online. Ce mă, eu am avut unul care a plătit online întreținerea. Se putea plăti, da. Direct de la serviciu o plătea și a ajuns la tribunal. L-au dat în judecată pentru că 12 luni n-a funcționat serverul și el n-a mai vrut să mai plătească încă o dată. El a zis, domnule, eu am și chitanța online, dar nu putea, că era serverul ăla, nu putea să confirme chestiunea asta și a ajuns la tribunal, că el l-au dat în judecată de la bloc. După 12 luni, că nu-și plătise întreținerea în timpul ăsta. El a plătit-o, dar serverul ăla lui apărea acasă că e ok. Dar ăla care înregistra, asta spun, bă, deci tehnica, stați un pic. Și omul a stat liniștit și după 12 luni au venit la ușă și au zis, n-ați mai plătit întreținerea de un an. Aveți citație, proces. Ok, mulțumim, Gheorghe, știu că după pauza asta ai treabă și nu o să rămâi în direct. Ne auzim și în zilele următoare. Rămâneți cu bine și pe mâine. Revenim cu Călin să vorbim un pic și despre Cupa Angliei. Cele mai bune urări de sănătate și fericire pentru Rafa Benitez. Ce zici, Căline, în seara asta va fi demis după meciul cu Middlesbrough? Se întoarce Avram Grant până la vară? Băi, să știți că sunt anumite informații care spun că ar fi fost într-un fel de ședință, acolo ar fi cerut o audiență jucătorii ăștia care sunt mai influenți în cadrul lotului cu conducerea clubului pentru a discuta ce se întâmplă acolo. S-au săturat de Rafa. Deci, cam asta ar fi, deci nu e nimic confirmat, sunt numai așa ce au mai apărut din diverse surse, jurnaliști care au mai auzit, mai șoptesc și ei pe aici pe acolo, deci nu e ceva ce se poate să fie confirmat, dar lucrurile s-au încins puțin, adică toate săptămânile astea în care ți-am spus, Sky, Sun, îmi cer scuze, The Sun a început prin a-și cere scuze că n-au putut să probeze informații pe care le-ar fi dat că ar fi fost tensiuni între John Terry și Rafa Benitez. Mai apoi însă, la acest început de săptămână, după ce s-a întâmplat în meciul cu Manchester City, m-a spus atât The Sun, cât
cât și Daily Mail au fost cei care au ieșit cu informația că a existat, sub privirile consternate ale celorlalți jucători al lui Chelsea, o dispută cât se poate de încinsă între John Terry și Rafa Benitez, ăsta fiind supărat că l-a ținut rezervă tot meciul cu Manchester City. Între timp, el spune în toate ziarele și astăzi că are sprijin total, că într-adevăr e susținut de către toți acolo la echipă, nu se pune problema. Acum am înțeles că le-ar fi spus jucătorilor că fiți atenți, eu într-adevăr la anul n-o să mai fiu, dar dacă voi vă bateți joc, mulți dintre voi nici voi n-o să mai fiți. Deci sunt așa, sunt așa niște lucruri pe care și le aruncă și le spun, nu știu ce să zic legat de meciul de diseară, nu cred că e unul hotărător. E un meci la Middlesbrough în deplasare, un meci de FA Cup în care se poate întâmpla orice și totuși, dacă vor trece de Middlesbrough, ar urma un sfert de finală de FA Cup cu Manchester United. Așa că eu știu, să vedem cum le-a fi mai bine, de seară sau la meciul cu Manchester United. Acum, Avram Grant, ăsta e un fel de Viorel Hiso. Bineînțeles. Sau de Cornel Țălnar. Da, el dacă vine până la vară, ar fi impecabil. De la vară puteți să luați pe Ancelotti, că el nu va rămâne la PSG. Foarte asta. Bun! Sigur. Chiar mă rog. Da. Un dobitoc care într-adevăr va îngropa pe Chelsea. Deși să știi că Ancelotti, un antrenor supracotat, supraevaluat, poate să facă treabă, cum am putea să facem și noi toți, dacă am avea echipă. Deci el de la un anume nivel încolo se poate impune, pentru că spre deosebire de alții, de cum e Mircea Lucescu, care e mai bun antrenor decât Ancelotti, dar n-are cota lui. Și asta contează de ce? Ancelotti poate să-i vorbească lui Ibrahimovic sau poate să-i vorbească lui Cristiano Ronaldo, să știi. Plus că a mai fost la Chelsea și n-a făcut nimic. Da, dar, așa dar că avea, m-aș bucura. Ok, dar avea să știi, deci lui nu-i faci semnul măgarului în spate. Adică are chestiunea asta pe care jucătorii lui Mircea Lucescu dădeau șuturi în fund la Inter când a venit. Deci să nu uităm lucrul ăsta. Asta este singura problemă. Deci Ancelotti la nivelul ăsta de mare echipă, el are așa o prestanță. Nu, nu se pricepe în rez, nu știe să facă echipă, nu știe să riște, habar n-are ce aia joc ofensiv. Este inacceptabil ce s-a întâmplat la PSG-OM în campionat duminica trecută. Deci raportul șuturilor pe poartă a fost de 2-7. Scorul final fiind de 2-0 pentru PSG. PSG marcând printr-un autogol, deci ăla nu s-a contabilizat. Pe lângă acel autogol a avut golul al doilea din minutul 92, șut pe poartă cu genunchiul al lui Ibrahimovic din noroc. Deci a fost ca la doctor. I-a dat cu ciocanul în genunchi și el a învârtit genunchiul și mingea s-a dus în poartă. Și a fost bara din minutul 2 al lui Laveții. Deci astea au fost cele două șuturi pe poartă contra 7 cât a avut OM. La buget, Paris Saint-Germain având pe teren 170 de milioane și Marseille având vreo 25. Deci așa s-a jucat, i-a umilit în situație de joc. Deci toate statisticile au fost în favoarea lui OM, care s-a distrat practic pe teren. Paris Saint-Germain neputând să facă nimic decât să arunce minge și să fugă pe contre. Într-adevăr, ceea ce a și reușit cu Lucas Moura și cu Laveții, care în total sunt peste 100 de milioane, era evident. Dar asta vreau să spun. Deci ăsta este Carlo Ancelotti, da? Păi bă, tată, Viorel Hiso să fi fost la Paris Saint-Germain, tot ăsta era rezultatul. Pe că pe Ibrahimovic îl băga în teren. Că dacă nu-l băga Hiso, îl suna Leonardo și ar fi zis, moșu, vezi că l-a uitat pe... A, ok, acum îl bag. Da? Deci nu era nicio problemă. Sigur că echipa era ușor de făcut. O făcea oricine. Orice ascultător de Sport Total FM știa să facă echipa lui PSG. Să-i pună pe aia patru în față. Pe Moura, pe Pastore, pe Ibrahimovic, pe Laveții. Nu era mare șmecherie, da? Dar cu asemenea echipă, el n-a fost în stare. A fost raportul cornerelor, a fost 3-10. Posesia a fost 60 și nu știu cât în favoarea lui OM. Deci praf i-au făcut în termen de orice. Centrări, nu știu, cu 20 și ceva mai multe în favoarea lui Marseille și așa mai departe. Deci o echipă care a fost fluierată pe propriul teren de oameni care au venit crezând că Paris Saint-Germain a devenit o mare echipă. Păi ce mare echipă să fie, mă? Deci n-au jucat niciun pic de fotbal tot meciul, dar a fost o țurcă. Ăsta este Carlo Ancelotti. Deci poți să-i aduci pe oricine. Sigur că dacă îi puneai și pe Messi și pe Ronaldo, vor veni probabil într-o zi tot la Paris Saint-Germain, că toți banii se vor aduna acolo, vor juca și ei ce să facă. Da? Tot așa, fără chef, cum joacă și Ibrahimovic. Bă, dacă mai vin și ăia doi, cred că o să iasă lui Ancelotti, mă. Da, am văzut rezumatul, ai dreptate. Pe Marseille peste Paris Saint-Germain. Da, peste din toate punctele. Au scris ăia, mă, L'Echipe a dat titlul mare, că Bohème merita mai mult.
Deci când echipa scrie asta despre un meci al lui Paris Saint-Germain în fața unui rival, îți dai seama ce înseamnă asta? Deci da, e țurcă, bă, e țurcă. Și vreau să spun ceva, nu ai voie să faci așa ceva. Deci dă-l încolo de rezultat, pentru că sportul nu este rezultat. Rezultatul este pentru cel de pe teren, da. Pe ăla contează rezultatul, el își ia banul pentru asta. Dar spectatorul nu vine ca să vadă că tu ți iei banul. Asta este marea diferență. Deci atunci când echipa nu joacă fotbal, eu nu trebuie să mă duc la stadion. Pentru că la ce să mă duc? Eu vin ca să eu nu iau bani din salariile jucătorilor, eu nu iau prime de meci. Aia sunt banii lor. Eu vin la meci să mă distrez pe banii mei, să văd ceva. Nu să văd că ăia nu joacă nimic ca să la sfârșitul lunii să-și ia bănuțul. Ăla nu mai e spectacol, cum fals să spune. Ce spectacol să fie? E ca la șaibă. S-au dus, au muncit 8 ore și și-au luat bănuțul. Înțelegi? Nu se poate la banii ăștia tu să dai la șaibă, bă. Deci asta zic, Ancelotti este out, evident, de la vară. Ce echipă e asta, mă? Păi mai rău decât atât, ei să chinuie ca Hristos cu toate echipele din campionat, având un lot de nivelul celor mai bune din Europa. Oricum, să știi că ne transmite colegul nostru din Spania, Alex Baba, că este inadmisibil să nu fi vorbit despre Clasico. Transmit salutări, apreciere, mai ales pentru ce ai transmis la adresa lui Andrei Niculescu. Știți foarte bine legătura lui cu Andrei Niculescu. Am vorbit despre Barcelona Real, cum să nu vorbim? Dar nu ne interesează Barcelona Real, Madin, în ce sens? Ce de ce să vorbim despre el? Nu ne interesează. Aia sunt două echipe care trăiesc în lumea lor, exact cum vorbeam și despre ăștia. Ce? Joacă în aceleași campionat cu celelalte? Nu. Atunci la ce să discutăm? Niște echipe care nu respectă nicio regulă. E ca și cum eu acum m-aș duce, aș sparge 20 de apartamente și m-aș proclama stăpânul lor. Și avea o bazucă și aș zice aici nu mai intră nimeni în blocul ăsta, numai eu. Astea sunt Real Madrid și Barcelona. Da? Și au permis, au niște mijloacele deasupra tuturor și trăiesc acolo, nu respectă nicio regulă financiar, niciun fel. Așa sunt și ăștia alți. Paris Saint-Germain, ca măgarul între oi, dar ei au venit într-un campionat unde drămuiesc fiecare bănuț. Atenție, Franța n-a mai avut asta, s-a și publicat. Din 1997 n-a mai avut atâția șomeri cât are astăzi. Deci se trăiește totuși greu. Da, au ajuns și ei să strânge lațul, ca peste tot în Europa. Ăia stau și cheltuie, au dat 100 de milioane pe doi fotbaliști. L-au adus în iarnă pe Moura, pe 40 de milioane numai transferul. Cât cheltuie ei cu Moura, să mai adaugă, să fac 60 de milioane cât el stă la Paris Saint-Germain. Păi 60 de milioane înseamnă cât au cumpărat toate celelalte echipe la un loc și iarna asta și vara trecută. Da, și v-am spus, acolo ce la Moura era în curtea lui Manchester United și au dat aia 10 milioane agentului lui Moura și la revedere, a fost la Paris Saint-Germain. Da, păi sigur, asta și comentam atunci. Ferguson a zis că el nu mai dă. La un moment dat s-a oprit cu datul și asta este, și a venit ăsta. Dar ăștia pot să dea oricâte, dacă Ferguson dădea și el 10, ăștia mai dădeau 10. Și ați văzut ce a adus Ferguson în loc? Paul Scholes, din retragere, l-a adus înapoi. Da, bine, nu sunt convins că Moura e peste Scholes. Nu e problema de asta, da? Vreau să spun că l-au adus, nu e aceeași competiție, practic nu mai e același sport. Așa și cu Real Barça, mă interesează cel mai puțin Real Barcelona în fotbalul mondial în momentul de față. Ia uite ce ne înscrie cineva. Păi ce, bă, Ancelotti n-a luat eventul în sezonul 2009-2010 cu Chelsea? I-am răspuns și eu. Bă, cu Drogba și Lampard mai erau și alții în lot. N-au pomenit numai pe ăștia doi. În formă maximă, da. Lua și Naviorel, păi Hizo, un titlu măcar. A luat cu Chelsea, dar asta spun, a luat cu Chelsea, cu Abramovici, a luat cu jucătorii pe care avea, erau jucători unici în lume, nu numai Drogba și Lampa, toată echipa, Petre Cech, cel mai bun portar din lume, John Terry, care era impecabil atunci, și alți o grămadă care erau acolo, practic da, toți erau ești. De... Da. Ashley Cole, care lăsase Arsenal pentru Chelsea. First class, erau toți, tată. Păi așa câștiga Ancelotti, da. Dar și la Paris Saint-Germain asta spun. Mai aduceți 2-3 din ăștia și ia. Dar du-l pe Ancelotti la Marseille. Sau du-l la Saint-Étienne, sau du-l la Nice. Să vedem, ia campionatul. Asta e problema, nu că a ajuns la nivelul ăsta. El nu mai poate să antreneze decât la acest nivel. E un dobitoc. Asta vreau să spun, habar n-are de fotbal. Și se vede că nu înțelege nimic din cum se desfășoară un meci. El nu știe să reacționeze în timpul meciului în funcție de ce joacă adversarul. Stă cu moaca aia de cretin și se uită așa în zare și nu știe unde privește. N-are, bă, nicio treabă. Na, este supraevaluat. A prins niște echipe la un moment dat, a prins culoarul ăsta. La Chelsea, am spus înainte, singurului merit a fost ăsta, că nu râdeau ăia de el. Dar vreau să spun că am văzut rezumatul de la Lyon cu Lorient.
Apoi colegul nostru, Claudiu Barbu, zice, el zice, dar ce noroc au avut la meciul ăsta și cum nu li s-a dat un penalti ăla de la Lorient. Să știi că Lorient e o echipă care joacă fotbal. A jucat ea, naibii, de nesimțiți. Da, da, joacă, e o echipă bună. Echipă bună, la Marseille au bătut cu 3-0 Lorient, să nu uităm. Echipă greu de învins pe teren propriu. Dacă nu s-a arbitri cu tine, destul de complicat. La noi n-au fost. Că la 0-0 a obținut Lorient penalti și l-a dat afară pe Cabure. S-a făcut 1-0 pentru Lorient. Deci asta pe velodrom, atenție. Roșu și penalti pentru ăia. Și cu asta s-a terminat meciul. Nu sunt o echipă bună, al patrulea sau al cincilea sezon la rând, când termină în prima jumătate. Atenție, Lorient n-a cheltuit niciodată niciun cent. Niciodată niciun cent. Deci ei nu fac altceva decât să aducă jucători de la echipa a doua la prima echipă și vând. Niciodată n-au cumpărat pe nimeni. Deci toți jucătorii care vin la Lorient sunt ori la schimb, ori gratis. Ei nu dau nici măcar un cent pe nimeni, da? Cine ajunge la Lorient este ori din pepinieră, ori de la o echipă mică din regiunea lor, ori de undeva unde a fost schimbat. Că se mai întâmplă, bă, ți-l dau pe ăla, mi-l dai pe ăsta, da? Să mai face chestia. Sau aduc împrumut unde îi plătesc lui ăla salariu. Ei nu dau bani pe transferuri. Nu, eu vreau doar să-i aduc aminte așa că nici până astăzi nu m-a felicitat pentru calificarea echipei în fața lui Lyon. Și da, în același timp îmi aduce aminte tot timpul că s-a dat goluri în prelungiri, că trebuiau penaltiuri dictate pentru Lyon. Da, dar între timp... Ăsta era închiunos corespondentul din Franța. Între timp vreau să vă dau, uite, breaking news de pe sport.ro. Pe Cali, două puncte și citat, jucătorii au cumpărat 2000 de bilete. Nu știu, mi se pare atât de interesant cum jucătorii într-adevăr puteau să iau numărul ăsta de bilete când oamenii nu au, când cădeau servere, da. Când... Da, le-au luat probabil din biroul lor găseală. Așa, deci azi zic, cum să-i, românismul ăsta clasic, de jucători au avut 2000 de bilete de acolo, cum spui, dintr-un birou, da. Dintr-o... Adică ce vreți să zici, spuneți că agoniseală face bișniță cu bilete? Nu. Dar nu, așa nu. Se întâmplă la noi, de pe vremea când veneau marile echipe să joace în România, așa era. Toate biletele se duceau la șef de companii, la deștea de multinațională și să întoci și rămâneau să uitau la televizor. Veneau ăia care nu văzuseră niciodată niciun meci, ăia ajungeau. Sigur că un club ia niște bilete pentru angajați. Asta se întâmplă oriunde în lume. Să nu crezi că la Bayern München, dacă joacă cu Real Madrid în Champions League, n-are Rummenigge în birou 20.000 de bilete. Are, bineînțeles. Poate n-are 20.000, dar 2.000 are. Da? Biletele alea, sigur că sunt pentru anturajul lor, numai câte firme vin. Gândește-te, toate lojele alea. Păi dar ce ăia stau să dea click pe online? Tu-l vezi pe Porsche, da. Poate că Porsche vrea să vină, sau Audi, sau un Mercedes nu știu care, sau BMW, vor să vină la meci la Bayern München, iau loja lor. Păi dar stai un pic, poate că n-au abonamente toți. Nu e obligatoriu să ai abonament. Unii poate că vin doar la 3-4 meciuri pe an. Nu ar fi fanii lui Bayern München chiar toți. Așa, ăla trebuie să vină, să aibă bietul, nu stă ăla să dea click la miezul nopții, să-și piardă, să-și stinge serverul sau cade ăla în pană, nu mai poate să ajungă el la meci. Trebuie să ai niște bilete, știi? Da, dar asta a fost acum. Eu am văzut și lista oficială care a fost aseară la El Clasico. Am văzut că erau pe lista aia la loja prezidențială de pe Nou Camp. Am văzut că era vorba de Șefcenco, ce era trecut acolo pe lista. A fost Alex Ferguson aseară la meci pentru a urmări Real Madrid. Era trecut împreună cu Mike Fallon pe acea listă. Și într-adevăr a urmărit echipa pentru ce urmează să aibă în Champions League, probabil. Alături l-am văzut și pe Cristian Vieri, care era acolo tot în loja prezidențială. Dar Niculescu? Pe Niculescu l-ai văzut? Nu a fost acolo, nu era. Probabil că nu luase legătura cu Craioveanu pentru a alege și vinul. Toate lucrurile s-au făcut pe grabă și atunci n-am mai reușit să ajungă. L-am văzut în studio cu el, el se duce de obicei. Înseamnă că va fi sâmbătă, că iară e Real cu Barça. Acolo se poate. Acum a fost în studio cu meme după meci, comentau, vorbeau fără niciun fel de cusur, care sunt aceste analize, care sunt concluziile după un astfel de meci. Era și Ilie Dumitrescu. Se schimbau niște glume deja intime între ei. Mi s-a probat la un moment dat că și privitorii erau în plus față de ceea ce vedeam. Dar este ok. Este exact ceea ce am fost obișnuit să vedem la televizor și eu mă bucur să remarc faptul că la noi se face o analiză dintre asta bazată pe ce am auzit, ce se aude și cum facem. Sunt foarte puține date care se dau, cifre, eu știu, informații verificate, iar retractări nici nu mai vorbesc. Nu are rost. Poți să spui orice, nu trebuie să retractezi niciodată și doar să dai înainte și să mergi mai departe. Deci pe mine asta mă interesează, Căline, hai că trebuie să ieșim. De seară să fie instalat Avram Grant după meci.
Asta, asta e pocta. Ce poctesc, e bine și pentru Steaua, e bine și pentru celelalte echipe din Premier League, pentru toată lumea. Mulțumim, Călina, hai că ne auzim și mâine să comentăm meciul din seara asta. Mi s-a bătut ochiul stâng așa, s-ar putea să o pățească Rafa. Vreau să vă spun că în ultimele 22 de meciuri Middlesbrough în FA Cup, atunci când a jucat acasă, s-a calificat de 15 ori, de 4 ori a făcut egal, doar 3 meciuri a pierdut. Deci acum o să vedem de seara ce se întâmplă. Și nu mai e Steve McLaren la ei, un alt avantaj pentru gazde. Mulțumim, Căline. Numai bine. Multă baftă. Urmează cu Mihai Pahonțu, să aveți o zi bună. Am mai gândit eu iau șangă, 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 eu iau